Dacă Arina ar fi auzit pe cineva spunând că va crește și se va transforma într-o eroină de roman polițist, fetița nu ar fi crezut niciodată. Vile imense, în care, sub umbra nopții, se petrec tot felul de crime, schelete în dulap, toate acestea ar fi putut exista doar în cărți. Ea era o fată simplă, veselă, departe de toate acestea. Totuși, soarta a decis totul pentru ea, conducând-o spre o noapte uimitoare, după care totul s-a schimbat. Arina a crescut independentă. Viața a forțat-o. Tatăl ei a părăsit familia când fiica avea 5 ani. Mama, Tania, a crescut-o pe Arina singură. Au mai fost bărbați care au încercat să o curteze, făcând complimente, sugerând relații serioase, dar femeia a fost neclintită. Nu voia ca fiica ei să fie crescută de un străin. După ce a fost rănită într-o relație, Tatiana găsea defect în orice pretendent. Acesta bea, celălalt era un cuceritor, iar al treilea mințea fără să se rușineze. Pentru a nu-i strica copilăria Arinei, mama a decis să-și dedice întreaga viață educației ei. Ne descurcăm și singure, nu-i așa? Îi spunea adesea fiicei. Ne vom descurca cumva. La ajutorul lor venea și bunica, care locuia la țară. Arina își petrecea fiecare vară la ea. Când a crescut, a devenit deja neclar cine se îngrijea de cine. Bunica Lidia avea adesea nevoie de ajutor medical, dar refuza categoric să-și părăsească grădina și să se mute în oraș. La toate rugămințile răspundea astfel: m-am născut aici, aici voi muri. Și nu mă convingeți. Ce nu am văzut eu în orașul vostru plin de praf? Arina a crescut independentă, dar nu atât de dură precum mama și bunica ei. Poate că era naiv, dar continua să creadă în prinți minunați, visând cum va crește și va întâlni unul dintre ei la ușa ei. Toate acestea erau vise de copil. Și la sfârșitul școlii, fata înțelegea perfect acest lucru. Nici Ion cu urechi mari, care îi purta ghiozdanul doar pentru a copia temele, nici Igor, îndrăgostit de sine, care vorbea doar despre sine, nu se ridicau la ideal. Arina trebuia să se împace cu ideea și să aștepte, dacă nu un prinț, atunci un băiat normal, care, indiferent de ce spuneau rudele ei, totuși exista în realitate. Fata terminase deja 4 ani de universitate, dar nu avusese relații serioase. Aceasta nu o deranja prea mult, dar prietena ei, Ina, a decis să se ocupe serios de viața personală a Arinei. Dacă nu te împinge cineva, vei rămâne singură până la pensie, îi spunea ea. Trebuie să te scot din acest nămol. Bine, așa să fie. Mă voi ocupa de tine. Arina considera cuvintele ei o glumă. Cum ar putea prietena ei să se ocupe de ea? Să-i pună fotografia pe un site de întâlniri? Poate? Astfel de lucruri erau dezgustătoare și respingătoare pentru Arina. Siteurile de întâlniri erau pentru cei care s-au dezamăgit complet în viață. Fata nu ajunsese încă la acest punct. Sau poate prietena voia să joace rolul de mătușă. Putea să-și imagineze ce băieți ar alege pentru ea încrezătoarea Ina, la fel de insistenți ca ea însăși. Arina se pierdea în astfel de companie și nu știa ce să spună. Era clar un lucru. Planul Inei era sortit eșecului dinainte. Arina a încercat să o descurajeze. Mulțumesc, Enusia, dar mă voi descurca singură. Totul se va întâmpla când este menit. Așa se întâmplă întotdeauna. Poate în filme, dar în viața reală, dacă nu te străduiești, nimic nu se va întâmpla. Așa că mâine avem o ieșire planificată. Voi veni să te iau exact la 6. Fii pregătită la acea oră. Arina a încercat să afle detalii, dar Ina a respins-o, spunând că va fi un eveniment grandios, iar dacă îi va povesti totul dinainte, prietena se va speria și va fugi în cealaltă parte a lumii. Acest eveniment grandios s-a dovedit a fi doar o petrecere la țară. O cunoscută de la universitate, Liza, organiza o sărbătoare la cabana ei și invita pe toți doritorii. Cu băuturi și gustări. Desigur. Arina nu avea de gând să bea, nici să rămână la petrecere până dimineața, așa că pregătirile ei s-au limitat la a schimba o rochie de cocktail cu o rochie simplă și a-și pune pe umăr o geantă cu cheile. Ina, văzându-i ținuta, și-a făcut o față supărată. Prima variantă îmi plăcea mai mult, iar băieții ar fi fost de acord cu mine. Într-o ținută festivă aș fi arătat ridicol la cabană, a replicat Arina. Vezi, toți băieții vor veni acolo în blugi și tricouri. Aș deveni o rață albă cu fusta mea lungă. Exact, o mini-fustă ar fi arătat mai bine,
a confirmat Ina. Și băieții ar fi fost de acord cu tine, a terminat Arina pentru ea. Hai să plecăm deja, conspiraționistă. Dacă mi-ai fi spus dinainte că mergem doar la Lisca la cabană, m-aș fi îmbrăcat cum trebuie și nu aș fi pierdut o oră cu pregătirile. Poate că aș fi găsit și niște șlat. Ar fi fost perfect să umblu în ei printre straturi. Ina a clătinat din cap. Știi ce băieți vor fi acolo? Compania lui Volodia de la sala de sport. Și acești snod absolvenți ai universității noastre care nu au reușit să plece din oraș. Și chiar, Arina a oprit-o. Încă un cuvânt despre băieți și rămân acasă. Încetează să mă măgulești. Nu am de gând să mă arunc pe gâtul nimănui. Merg doar să mă distrez. Ai înțeles? Ina a dat din cap și a terminat discuțiile despre logodnici. De fapt, nu pentru mult timp, nu a rezistat mai mult de 20 de minute. Când fetele au ieșit cu mașina lui Ina din oraș, ea a început aceeași melodie. O mișcare inteligentă din partea ei. Arina nu avea unde să fugă, trebuia să asculte. Nu pot să sar din mașină în mers. Au întârziat puțin. Petrecerea era deja în toi. Fetele au avut dificultăți în a găsi un loc de parcare. Au fost nevoite să meargă pe jos încă 100 de metri. Totuși, Ina nu se descuraja. Muzica de la cabana Lizei se auzea de la o distanță de 1 kilometru. Distracția a început. Și fata nu avea nicio îndoială că în acea seară își va întâlni destinul. Asta era toată Ina după ce a fost rănită în relații de sute de ori, nu se descuraja și nu își pierdea determinarea. Arina nu era la fel. Fata se apropia de alegerea unui băiat cu toată precauția, deoarece simțea că chiar și o singură trădare îi va provoca o lovitură de neîndreptat. Nu merita să riște și nici să se grăbească, deși Ina o speria că, din cauza indecizei ei, Arina va aștepta un logodnic până la pensie. Fiecărei lucruri îi vine vremea, a repetat fata în gând, intrând în casă. Părinții Lizei erau oameni înstăriți, așa că și proprietatea de vacanță era corespunzătoare, o vilă cu 2 etaje. Muzica, în opinia Arinei, era prea tare, așa că s-a strâmbat imediat, în timp ce Ina se simțea ca peștele în apă. A salutat pe cineva, a dat mâna cu cineva și, după câteva minute, a dispărut în mulțime. Arina s-a simțit inconfortabil. Câteva băieți pe care îi cunoștea de aici, dar ceilalți erau străini, cineva deja reușise să bea. Sperând cu ardoare că Ina își va aminti de ea și se va întoarce, fata a rămas în sufragerie și s-a așezat pe un scaun lângă fereastră. Nu au trecut 5 minute când cineva s-a așezat lângă ea. Arina și-a întors capul și a suspinat. De la străin se simțea miros de alcool, iar pe fața lui beată era un zâmbet prostesc. Norocul tău, ce să mai zici? Salut! Băiatul, se pare, era un adevărat gentleman și își întindea cuvintele. Hai să ne cunoaștem. Mai bine nu, a zâmbit politicos Arina, încercând să scape cât mai ușor, pentru a nu-l ofensa pe om. Politețea prostească îi strica mereu viața. De ce mama i-a însăflat bune maniere încă din copilărie? Din ele nu rezultă decât probleme. Băiatul parcă nu a auzit-o. Mă cheamă Victor. Și pe tine? Arina, îmi pare rău, trebuie să plec. Fata s-a ridicat de pe scaun și a fugit din cameră. Se certa pe sine pentru că a spus străinului cum o cheamă și, în același timp, se lăuda pentru că a reușit totuși să fugă. Cine știe ce avea în minte un bețiv? De la mama ei, Arina auzise multe povești despre cum bărbații beți hărțuiesc fetele. Era puțin probabil ca străinul să aibă de gând să o hărțuiască în casa plină de oaspeți, dar gândul la asta îi provoca fiori. Și unde s-a dus Ina? Nu se înțeleseseră că se vor despărți la petrecere și fiecare va fi pe cont propriu. Cel puțin, Arina nu-și amintea nimic de genul acesta. În camera alăturată se desfășura un fel de concurs. Băieții jucau fie mafia, fie cărți. Ce trebuia să facă perdantul? Arina nu s-a obosit să afle. Avea nevoie urgentă de aer proaspăt. A ieșit afară și s-a dus spre râu. Cu un sfert de oră în urmă, ele și Ina trecuseră pe aici cu mașina și observaseră un ponton destul de simpatic. Aici se îndrepta Arina, mai aproape de natură, mai departe de zgomotul și agitația petrecerii. Numai că locul era deja ocupat. Chiar pe ponton, cu picioarele atârnând în apă, stătea un băiat în pantaloni scurți puțin largi și un tricou alb simplu. Fața străinului era ascunsă sub șapcă. Nu se uita în jur și părea că doarme, nefiind deloc interesat de ceea ce se întâmpla în jur.
Arina mai avea o șansă să se întoarcă și să plece, neobservată. Fata a suspinat dezamăgită. Nu-i plăcea să se întoarcă la petrecere, dar în același timp, Arina nu avea nici cea mai mică dorință să rămână pe mal și să facă noi cunoștințe. Poate că ar fi trebuit să caute un alt loc unde să se retragă. Se întorsese deja să plece când a auzit în spatele ei o voce care a spus: "Aici este mult loc. Dacă vrei, rămâi. Nu mă deranjezi." Arina a sărit și s-a întors, nesigură că aceste cuvinte erau adresate ei. Nu cumva totuși a fost observată. În acest caz, străinul avea ochi în spate. Fata nu avea alte explicații. "Cum m-ai observat?" a întrebat ea, surprinsă. "Când ai venit aici, cântai ceva pentru tine. Ceva asemănător cu serile din apropierea Moscovei, dar nu am înțeles exact." Arina s-a făcut roșie. Nici ea nu observase când a început să murmure acea melodie. Probabil în momentul în care a fugit de la petrecere. Astfel de adunări o deprimau întotdeauna. Băiatul s-a întors în sfârșit și s-a uitat la ea. La prima vedere, străinul părea de vârsta Arinei sau puțin mai tânăr. Cu un zâmbet jucăuș, de băiat. "Poți rămâne, nu mușc," a spus el. "Și nu voi insista să ne cunoaștem. În plus, malul este mare, poți alege orice loc îți place. Decizia este a ta." Arina a eitat. Dar totuși s-a întors pe mal și s-a așezat la câțiva pași de băiat. Acum era rușine să fugă. Și de ce? Se părea că, după acea primă întâlnire în vilă, i s-a cam întunecat mintea, de parcă acum vedea doar monștri peste tot. Fata și-a dat jos sandalele, și-a băgat și ea picioarele în apă și a oftat. "Oho! E rece." Se părea că era vară. Nu se aștepta. "Asta pentru că aici izvorăsc izvoare," a explicat străinul. "Și curentul subacvatic este puternic. Puțin riscă să se scalde, pentru că să te înneci aici este floare la ureche." Arina l-a privit curioasă. "Știi atât de multe. Locuiești aici?" "Într-un fel," a spus băiatul vag. "Familia noastră are o cabană aici. Iar astăzi am venit doar la o petrecere aici, în apropiere. Dar nu mi-a plăcut prea mult. Cunoștințe puține, sărbătoresc ceva fără sens. O mișcare fără scop, în opinia mea. Am fugit repede. Și eu sunt de acolo," a recunoscut Arina. "Și eu am fugit. Sincer, astfel de evenimente nu sunt pentru mine. Am făcut o evadare din Bastilia, am realizat asta imediat. Așa cum se spune, pescarul își vede pescarul de la distanță, nu-i așa?" S-au privit și au zâmbit, ca doi conspiratori. Fetei i-a fost mult mai ușor. Străinul nu încerca să o hărțuiască, nu flirta și nici nu se grăbea să se prezinte, de parcă toate acestea, în esență, nu erau importante. Pur și simplu vorbea cu ea, și atât, ca toți oamenii normali. Și de ce ceilalți băieți nu știu să facă asta? Stăteau în tăcere și continuau să-și scufunde picioarele în apă. La distanță, pe apă, o barcă stătea nemișcată cu un pescar ghemuit deasupra undiței. "Colegul nostru," a zâmbit Arina, probabil a fugit și el de la sărbătoare. De la apă venea o briză rece, dar fata nu se gândea să plece. Frigul în viziunea ei nu era atât de înfricoșător ca prietenii beți ai Lizei. Numai că și ei au ajuns la fată și aici. Arina a simțit cu groază cum în spatele ei se auzeau voci bețive și râsete. Una dintre voci îi aparținea cu siguranță cunoscutului ei Victor. Totuși, a fost prinsă. Ce surpriză! Chiar și aici. "Oh, dar aceasta este prietena mea Arina," a spus o voce cunoscută. "Vovan, uită-te unde s-a dus." Fata s-a întors cu tristețe. Din fericire, urmăritorii erau doar doi, dar pe asta se termina norocul ei. Victor, judecând după mersul lui clătinat, reușise să bea destul, așa că părea ciudat cum a ajuns el la mal. Prietenul său Vovan era, de asemenea, beat, dar în același timp era aproape la fel de masiv în lățime ca și în înălțime. Băieții s-au apropiat de ea. Victor s-a lăsat lângă ea, iar Vovan se clătina în apropiere. De la mirosul de alcool care venea de la aceștia doi, fata se simțea rău. "Ei bine, Arina Portocală?" a întrebat Victor. "Ne poți spune de ce ai fugit de mine?" Mâna lui a căzut pe umărul fetei. Arina s-a strâmbat de dezgust. "Lasă-mă în pace."
Găsește pe altcineva pentru curtele tale, iar pe mine lasă-mă în pace. Vovan a râs cu o voce groasă. Victor a zâmbit și mai larg. Oh, ce suntem noi de aspri! De ce nu vrei să te cunoști? Nu-ți placem, nu-i așa? Ba da, îmi plac, a confirmat Arina. Așa că vă rog să plecați. Din nou această prostie de vă rog, de parcă politețea ar fi fost potrivită într-o astfel de situație. Arina, panicată, a aruncat o privire către noul ei prieten cu șapcă, dar acesta dispăruse. Ce ticăloșie! Fata chiar a crezut că sunt o echipă. Ei bine, ce zici? Facem o plimbare până acasă? A întrebat Victor. Acum au început dansurile. Distracția este întoi. Sau, dacă vrei, mergem la mine. Vovan aproape nu a băut. El va conduce mașina. Nu-i așa, Vovan? În loc de răspuns, s-a auzit un zgomot puternic, de parcă cineva a fost împins în apă. Arina și urmăritorul ei s-au uitat în acea direcție. Nefericitul Vovan se zbătea în apă, încercând să iasă la mal. Fie că a băut prea mult, fie că fundul era acoperit de nămol, dar nu reușea să iasă. După fiecare pas, aluneca înapoi. Vovan, a întrebat Victor surprins. Ce, ai intrat la apă? Și în haine, a confirmat cineva din spatele lor. Cred că și tu ar trebui să te răcorești. Niște mâini grijului l-au împins pe Victor în apă. Arina s-a întors surprinsă. Prietenul ei stătea în spate și zâmbea. Îmi pare rău, nu mă pricep la box. Nu știu să vorbesc cu astfel de tipuri, dar am ajutat cum am putut. Mulțumesc, a murmurat Arina. Și eu deja mă gândeam. Că am fugit, a completat băiatul. Cum aș fi putut? Nu e nevoie de o singură mână. Aici și un copil s-ar descurca. Să se mai trezească puțin. Arina s-a uitat la cei doi huligani, acum certându-se de zor lângă ponton. Într-adevăr, alcoolul le părăsea capul pe amândoi, iar în locul lui venea furia. A-i observa era la fel de periculos ca a observa câini înlănțuiți care erau pe cale să fie dezlegați. Hai să plecăm de aici, a șoptit Arina. Să nu se întâmple ceva. A urcat pe panta, iar abia atunci fata s-a oprit să-și tragă sufletul. S-a uitat la râu. Vovan și Victor păreau că încep să iasă la ponton. Nu s-au unecat. Deja e bine. În adâncul sufletului, Arina se temea de ceva de genul acesta. Doamne, de ce am venit la petrecerea asta? A murmurat Arina. Ar fi stat liniștită acasă și nimic din toate acestea nu s-ar fi întâmplat. Băiatul, dimpotrivă, a ridicat din umeri. Din punctul meu de vedere, o aventură grozavă. Va fi ceva de povestit nepoților. Pentru tine, da, a fost de acord Arina. Dar eu, cred că nu voi povesti urmașilor mei cum am fost hărțuită de doi bărbați beți. Nu este cea mai bună amintire. Îmi pare rău. Și nici despre faptul că te-am salvat, a întrebat ironic prietenul ei. Ei bine, despre asta, poate că voi povesti. A fost de acord Arina. Aceasta era singura amintire luminoasă din întreaga zi. Dar despre rest, voi tăcea. Nu merită. Băiatul a însoțit-o până la poarta vilei. Acolo o aștepta deja Ina. Te-am căutat peste tot. A sărit ea pe prietenă. Unde ai dispărut? Arina, nu știi că fugi așa, fără să anunți, este o rară neobrăzare? A observat băiatul care o însoțea pe prietenă și a tăcut, parcă scanându-le cu privirea. Judecând după tot, nu se ridica la un nivel înalt în ochii Inei, pentru că nu a stârnit un interes special. Salut, a spus ea. Cine ești? Nu te-am văzut la Liza acasă. Vecin, a răspuns băiatul. Ne-am întâlnit pe stradă cu Arina și doar am condus-o acasă. Nu trebuie să-ți faci gris. Plec deja. A dat din cap către Arina și a plecat încet, cu mâinile în buzunare. Fata s-a năpustit asupra Inei. De ce l-ai alungat? Ce am făcut? S-a mirat prietena. Nu am apucat să-i spun niciun cuvânt. Dar, după cum s-a uitat, de la o asemenea privire vrei să fugi. Ina a râs. Uite ce delicat. Nu poți să te uiți la el. De unde l-ai scos? Cine e? Arina a ridicat din umeri. Tocmai acum și-a dat seama că nu l-a întrebat pe băiat cum îl cheamă. Nu am aflat numele lui. M-a salvat de niște huligani beți care m-au hărțuit lângă râu. I-a împins în apă. Deci, curajos?
S-a interesat Ina. Interesant. Acest lucru schimbă lucrurile. Acum chiar mi-a stârnit curiozitatea, în ciuda aspectului său șifonat. A spus că locuiește pe undeva în apropiere, nu-i așa? Hai să întrebăm pe Liza cine ar putea fi. Le-au găsit pe gazda casei înăuntru, ocupată să vorbească cu un tip musculos, judecând după tot, unul dintre aci frecventatori ai sălii de sport despre care vorbea Ina. Fata a avut dificultăți în a o smulge pe Liza de la adoratorul ei. Avem o discuție, a spus Ina, trăgând-o pe cunoscută deoparte. Doar o întrebare, și gata. Trebuie să aflăm ceva despre o persoană. Se spune că locuiește aproape de tine. Liza părea, de asemenea, puțin beată, pentru că nu a înțeles imediat despre ce era vorba. Bătrânul Efim, dar de ce-l vreți? Ina a ridicat ochii. Ce bătrân Efim? Nu căutăm un bătrân, ci un tânăr. Există unul care umblă printr-o pereche de pantaloni scurți demodați. Are părul deschis, dar se bagă în bătaie ca un cocoș de luptă. Nu-ți amintește pe cineva? Gazda casei s-a gândit. Deci, un nebun? Există unul care se potrivește. Dar nu-mi imaginez de ce ar putea să vă fie de folos. Vorbește și ne descurcăm noi dacă ne trebuie sau nu. Ina a liniștit-o. Nu, mă îndoiesc foarte mult că el este cel de care aveți nevoie, a râs Liza. Cel mai probabil este Nikita. Locuiește pe aici aproape. Familia l-a respins. Practic. L-au exilat vara la țară. Umblă în haine demodate, nu se îngrijește prea mult de modă. Se pare că lucrează și ca artist. Uneori merge în oraș să deseneze portrete. Sau așa, vinde portrete pe internet. Cel mai probabil, acesta este el. Nu mai sunt alții ciudați pe aici. Fetele s-au privit. Arina a întrebat instant de ce familia l-a respins. Pentru că este drogată, a murmurat Liza, se spune că l-au prins odată cu o doză. Tatăl a scăpat cu greu de închisoare. Ce rușine pentru familie! Inima Arinei a căzut. Drogat. La prima vedere, băiatul părea destul de normal. Nu, era ciudat, desigur, dar nu atât de mult încât să-l suspectezi de ceva de genul acesta. Nu era o întâlnire, ci o nouă dezamăgire. Au ieșit pe verandă. Ina a început să-și consoleze prietena. Nu te supăra atât de tare. Vei întâlni un băiat normal. Nu te îngrijora. Iar acesta. Mulțumesc. Desigur, pentru că te-a salvat, dar cred că nu merită să-l cauți. Ești de acord cu mine? Probabil, a spus Arina trist. Ina, ascultă, nu mă duci acasă? Mi-a ajuns de aventuri pentru astăzi. Dar dacă vrei să rămâi, te rog, pot să chem un taxi. Ina a clătinat din cap. Hai să plecăm. Oricum nu sunt băieți normali aici. Numai bețivi și drogatii. Se pare că bunica ta avea dreptate și logodnicii trebuie căutați în bibliotecă. Iar eu nu i-am crezut. Deși, mai există o opțiune să intri într-o bancă. Cred că acolo ai mai multe șanse să întâlnești un milionar. S-au întors acasă. Și mult timp nu au mai pomenit despre această excursie. Ina a renunțat la încercările de a o împerechea pe prietenă, concentrându-se pe propria viață personală. Arina s-a adâncit în problemele familiale. Bunica ei, care împlinise deja 70 de ani, se îmbolnăvise și avea nevoie de îngrijire. Mama Tania a dus-o în oraș și a început să lucreze cu jumătate de normă, pentru a petrece mai mult timp cu bunica. Banii în familie nu erau suficienți. Arina a decis să-și găsească un loc de muncă suplimentar. Foarte convenabil, a dat peste un anunț în ziar despre un restaurant, situat aproape de casa ei, care căuta o chelneriță. Fata a decis să se adreseze acolo. Tatiana, aflând despre asta, a intrat în panică. Să lucrezi la o cafene? Draga mea, ai înnebunit. Știi cum se comportă unii nemernici cu chelnerițele, ca și cum ar fi servitori, sau chiar mai rău. Arina a suspinat și a zâmbit. Mama, ce spui? Este un loc decent. Tu însă ți-ai spus că directorul tău a închiriat acest loc pentru petrecerea de anul nou, nu este o cârciumă sau o tavernă. Acolo totul este în regulă. Tatiana nu părea convinsă, dar fiica ei a liniștit-o. Crede-mă, dacă este un loc dubios, nu voi rămâne acolo. Voi lucra o săptămână, iar apoi vom vedea. La urma urmei, întotdeauna pot renunța, nu-i așa?
Arina s-a angajat cu ușurință la lucru. Așa cum se aștepta, clienții restaurantului erau oameni decenți. Nu erau cârciumă, așa cum ar fi putut crede mama ei. În weekend, în local se sărbătoreau nunți și aniversări. În zilele lucrătoare, veneau la prânz oameni respectabili, tot mai mulți șefi sau profesori de la institutul din apropiere. Arina s-a integrat rapid în muncă și nu a regretat deloc alegerea făcută. La restaurant se plătea bine, clienții lăsau bacșuri frumoase, iar cu colegii, fata a avut relații normale. Cu colega ei, Rita, s-a împrietenit aproape. Aceasta era o fată energică și era mereu la curent cu ultimele noutăți, povestind Arinei despre clienții obișnuiți și despre cum să se comporte cu fiecare. Uite, ăsta lucrează la institut, șoptea ea Arinei, văzând un bătrânel plinuț cu barbă albă. Probabil un profesor de literatură. Nu știu exact. Dacă îl saluți în franceză sau în engleză, se va emoționa atât de tare încât cu siguranță va lăsa un bacș bun. Vei vedea. Despre o bătrână care lucra la același institut și care fusese aproape rector, Rita a spus că aceasta adoră pisicile și este dispusă să vorbească despre ele ore întregi. Într-o zi, la ușa restaurantului a apărut un bărbat impunător, îmbrăcat într-un costum scump, însoțit de un tânăr într-o cămașă deschisă. Fata a rămas uimită. Asta e Mihail Nicolaevici. Nu l-am mai văzut de 100 de ani. Și încă cu fiul lui. Cine este el? A întrebat curioasă Arina. Rita s-a uitat la ea de parcă ar fi spus o blasfemie. Ce? Nu știi? Mihail Nicolaevici face parte din Consiliul de Administrație al fabricii noastre de inginerie, aceea pe care lucrează jumătate din oraș. Nu ai auzit niciodată numele lui? E Sokolov. Arina a dat din cap. Nu s-a interesat niciodată de astfel de informații. Probabil că nici Rita nu auzise nimic despre Sokolov, până nu i-a văzut la masa ei. Mă duc să-i servesc, a șoptit Rita. Poate Sokolov Junior va fi interesat de mine? Cum arăt astăzi? Nimic. Arina i-a arătat un deget mare. Prietena a zâmbit și, cu o mers de model, ca și cum ar fi defilat pe un podium, s-a îndreptat spre bărbați. Chiar și vocea ei s-a schimbat, devenind mai melodioasă, mai atrăgătoare. Bună ziua, a cântat fata. Ce doriți să comandați? Permiteți-mi să vă propun prânzul de afaceri de astăzi. Arina a observat-o pe prietena ei și a fost uimită de cât de ușor îi venea totul. O străfulgeră, o picătură de invidie. Poate că Ina și Rita aveau dreptate, interacționând cu bărbații în acest mod, iar ea, ca o veșnică timidă, era nevoită să rămână singură. Rita a preluat comanda și s-a dus la bucătărie. Trecând pe lângă prietenă, a zâmbit vesel. Arina i-a zâmbit înapoi. Oare a reușit să-l impresioneze pe tânărul bogat? Ce să facă? Arina nu putea decât să se bucure pentru colega ei. Ea însăși nu era capabilă de asemenea isprăhi. Bărbații stăteau la masă, așteptând comanda. Mihail Nicolaevici se ștergea cu un șervețel și răsfoia niște hârtii. Arina s-a uitat la aerul condiționat. Ciudat, părea că funcționa. Sokolov Junior se uita la ecranul telefonului, apoi a spus ceva tatălui său, a pus telefonul la ureche și a ieșit afară. Mihail Nicolaevici continua să se șteargă. Apoi s-a uitat la Arina și a spus: Fată, vino aici, te rog. Arina s-a grăbit spre el. Mihail Nicolaevici, cu o voce răgușită, a cerut: adu-mi o băutură răcoritoare la alegerea ta. Ceva, pentru că astăzi este o căldură atât de mare, nu pot respira. Arina s-a uitat din nou la aerul condiționat. Acesta sufla aer rece fără probleme. Fetei i s-au răcit chiar și picioarele. Totul ca de obicei, a spus ea. Ascultă, nu te apasă ceva în piept? Poate că este inima. Se mira singură de cât de liber vorbea cu Sokolov. Totuși, dacă Rita nu i-ar fi spus că este o persoană importantă, Arina nu ar fi înțeles. Mihail Nicolaevici se comporta modest și nu părea un snob arogant, ci doar un om în vârstă, obosit de viață, puțin mai tânăr decât bunica ei. Inima. Bărbatul s-a gândit serios la această presupunere. Probabil ai dreptate. Ultima dată am avut un atac acum câțiva ani și am uitat deja cum este. Și acum este o căldură atât de mare. Așteaptă. Vin imediat. A întrerupt-o fata și s-a grăbit spre bucătărie. Ce se întâmplă? A întrebat-o cu uimire Rita. Avem un incendiu. Aproape.
Mihail Nicolaevici se simte rău. Atunci trebuie să chemăm o ambulanță, a spus prietena, alarmată. Ce așteptăm? Cu siguranță, a dat din cap Arina. Dar mai întâi voi încerca să-i dau Validol. Bunicii mele îi ajută întotdeauna. Rita a privit cu uimire cum i-a căuta în geantă. Ești ca o doctoriță, a observat prietena cu un ton de dezaprobat. Îți iei Validol cu tine. Ce altceva? Bandaje, iod, aspirină? Nimic de genul, a murmurat Arina. Doar câteva dintre medicamentele pe care le ia bunica mea. M-am obișnuit să le am la îndemână. S-a întors în sală și i-a întins bărbatului o pastilă. Ia-o, cred că te vei simți mai bine în curând. Iar prietena mea va chema acum un doctor pentru tine. Nu te îngrijora, totul va fi bine. Mihail Nicolaevici arăta în continuare nu foarte bine și a acceptat medicamentele fără obiecții. În spatele Arinei s-au auzit pași. Ce se întâmplă aici? Fata s-a întors. În spatele ei stătea Sokolov Junior și observa cu uimire ce se întâmplă. Arina s-a simțit brusc jenată. Tatăl tău se simte rău, a murmurat ea. I-am adus medicamente. Cred că acum va fi totul în regulă. Mihail Nicolaevici a dat din cap, confirmând cuvintele ei. Se pare că astăzi nu voi putea să mănânc. Am deranjat degeaba bucătarii voștri. Sokolov Junior continua să se uite la Arina de parcă ar fi văzut o ciudățenie. Aproape că arăta mai bine de aproape decât de la distanță. Slăbuț, bine făcut, iar ochii erau atât de albaștri, încât păreau lentile. Lângă el, fata s-a simțit ca o șoarece cenușie. Și uniforma aceasta largă. Ești doctor? De unde știi cum să tratezi oamenii? Bunica mea se îmbolnăvește adesea. A trebuit să învăț, a recunoscut Arina. Fata s-a simțit puțin confuză și nu înțelegea ce se întâmplă. Avea impresia că a făcut ceva greșit. Se părea că a făcut ceva nepotrivit. Mihail Nicolaevici s-a ridicat și s-a sprijinit de mâna fiului său. Îți mulțumesc foarte mult, a spus el fetei. Cu siguranță vom lua prânzul la voi, dar altădată. Hai, Igor, mai avem de făcut astăzi. Au ieșit încet din restaurant. Prin ușile de sticlă, Arina a văzut cum Sokolov Junior și-a condus tatăl la scaunul din dreapta, iar el s-a așezat la volan. Rita, cu o față posomorâtă, s-a apropiat de prietenă. Au plecat. Știam eu. Degeaba te-ai amestecat. Puteai să stai de vorbă cu ei, cât așteptăm ambulanța. Tu ai chemat doctorii? A întrebat Arina. Probabil că ar trebui să sun din nou și să anulez totul. Nu am chemat pe nimeni, a suspinat trist Rita, sperase să câștige timp. Bine, mă duc să continui să lucrez. Uite, a venit profesoara. Voi vorbi cu ea despre pisici. Trebuie să-mi ocup timpul. Arina a continuat să se gândească la acest incident și la cât de uimit se uita Sokolov Junior la ea, ce l-a surprins atât de mult. Oare în dorința ei de a-l ajuta pe Mihail Nicolaevici era ceva ciudat? Poate că era atât de important, încât oamenii obișnuiau să evite chiar și apropierea de el. Dar pentru fată, el părea un bărbat obișnuit, în vârstă, care avea nevoie de îngrijire. Nu a văzut nimic condamnabil în fapta ei. Arina nu a ajuns la nicio concluzie în gândurile ei, iar după câteva zile, Sokolov Junior a apărut din nou în restaurantul lor. Rita s-a grăbit spre băiat, dar acesta a oprit-o cu o mișcare a mâinii. Astăzi nu voi comanda nimic. Mai bine cheamă-ți colega. Pe care? A întrebat Rita, grăbindu-se. Ei bine, aveți multe aici, doctori și care se simt rău. Rita a făcut o față supărată și s-a dus la bucătărie. A venit ăsta, al tău, a spus ea, apropiindu-se de Arina. Te cere. Cine al meu? S-a mirat fata. Fiul lui Mihail Nicolaevici. Acum înțeleg de ce te-ai grăbit să-i dai o mână de ajutor. O mișcare isteță, nu-i așa? Ai decis să te bagi în familie. Ce spui? S-a revoltat Arina. Voiam doar să-l ajut. Toți vrem să ajutăm, a spus Rita. Și pe alții, și pe noi. Dar haina proprie e mai aproape de trup. Nu-i așa? Mergi, distrează-le, că altfel va veni și în bucătărie, obosit de așteptat în sală. Arina s-a uitat la bucătari. Aceștia o priveau și ei ciudat, de parcă au fost de acord cu cuvintele lui Rita, dar asta era o prostie. A venit doar să ajute un om bolnav.
Arina și-a notat în minte că trebuie să discute serios cu colega ei și s-a dus în sală. Nu era chiar politicos să-l facă pe băiat să aștepte prea mult. Era oarecum nepoliticos. Igor a întâmpinat-o cu un zâmbet. Bună! Te rog, așează-te. Ce vrei să comanzi? Eu lucrez aici, a observat cu prudență Arina, și nu este permis să stăm cu clienții. Lasă, nu-ți face griz, a făcut el cu mâna. Acum ești liberă, nimeni nu se va opune. Iar dacă o vor face, voi plăti o penalizare șefului tău. E bine. Nici nu ar fi trebuit să protesteze fata, dar Igor a întrerupt-o. Hai să merg acum și să vorbesc cu conducerea ta. Unde se află? Arina și-a imaginat cum el bate la toate ușile și întreabă pe cineva de la cine poate cere o recomandare pentru ea. Și a înghețat. Dacă va face asta, va fi imposibil să scape de bârfe. Mai bine să cedeze băiatului și să stea cu el câteva minute. Poate că șeful nu va observa nimic. Băiatul s-a prezentat. Igor, și tu cum te cheamă? Arina, a murmurat fata. Foarte plăcut. Mie la fel, a dat din cap el, dar mă tot întrebam cum te cheamă, maica Tereza sau altfel. Fata s-a simțit jenată și a început să se foiască pe scaun. Igor a continuat. Apropo, tatăl tău nu te-a uitat, te menționează în fiecare zi, nu încetează să se mire de cât de tineri buni avem. Ar vrea să te vadă și te invită la noi acasă la prânz duminica aceasta. Ce zici? Arina s-a uitat speriat la el. Mă invită pe mine? Da, și ce te surprinde în asta? Dar eu nu am făcut nimic special. Oricine ar fi procedat la fel în locul meu. Și Arina nu știa ce să mai spună în apărarea ei. Sincer, îi era foarte frică de perspectiva de a merge la prânzul Sokolovilor. În minte îi apăreau laudele pe care le adusese Rita, membru al Consiliului de Administrație, o familie cunoscută în oraș, foarte bogată, să stea la aceeași masă cu ei. Arina nu își imagina despre ce ar putea vorbi. Nu înțelegea nimic despre acțiuni sau capitaluri. Și studia pentru designer. Dacă ar fi fost măcar economist. Toate aceste discuții despre bani mari erau pentru ea sunete goale. Iar despre ce altceva ar putea vorbi cu un director, fata nu își imagina. Nu ești ca toți ceilalți, ești singura de acest fel, a dat din cap Igor. Prietena ta, de exemplu, nu a venit în ajutorul tatălui meu, dar tu ai fost aici, ca și cum. Arina a tăcut confuză. Se părea că o laudă, dar fata simțea că ar vrea să se îngroape de rușine. Aceeași senzație ca și data trecută. De parcă ar fi făcut ceva greșit. Așa că, vii? Nu s-a lăsat Igor. Voi veni, a dat din cap Arina, forțată. Niciun fel de scuze, în afară de stupida trebuie să ajut la grădina de legume de la țară, nu i-a venit în minte. Dar să-i spună lui Sokolov despre asta, el probabil nu știe cum se îngrijesc legumele. Crede că morcovii și alte legume cresc direct din pământ, în ambalaje. Excelent, a zâmbit băiatul. Dă-mi adresa ta. Duminica, la 11, vin să te iau. Igor a plecat de mult, iar fata continua să stea, neputând să-și revină din groază. O invitase la prânz însuși Sokolov. În ce se va transforma asta? Nu se va transforma prânzul viitor în cea mai mare rușine a vieții ei? Rita s-a apropiat pe furși de ea și a întrebat ce a vrut. M-a invitat la prânz duminica aceasta, a recunoscut Arina. Este o catastrofă. Nu știu ce să fac. Și, după ce a povestit totul, prietenele au regretat că au făcut-o. Fața lui Rita s-a lungit cu dispreț. Te-a invitat la o întâlnire. Pe tine. Atunci ești cu siguranță o vrăjitoare. Dar nu ai nimic de admirat. A fermecat-o cu ceva. Rita a hârșuit și s-a îndepărtat, iar Arina a privit confuză cum pleacă colega. În ce a fost totuși vinovată? Numai pentru că a ajutat un om. Și uite ce a ieșit. Arina a fost nevoită să-i povestească totul mamei, căci vizita lui Igor oricum nu ar fi rămas un secret pentru ea. Tatiana Pavlovna a fost uimită. Cum a putut prietena ta să gândească așa despre tine? Ai procedat absolut corect. Exact așa cum te-am învățat. Și nu te teme de bârfe. Ești o fată inteligentă și educată. Sunt sigură că te vei prezenta din cea mai bună lumină. Crezi că ar trebui să merg? A întrebat Arina. Desigur. Altfel, acel bărbat, Mihail Nicolaevici, s-ar putea supăra. Judecând după povestea ta,
El este un om obișnuit, în ciuda tuturor bogăților sale. De ce să te temi? Nu te va mânca, până la urmă. Și nu lua în seamă vorbele bârfiților. Oamenii răi inventează tot felul de lucruri, încercând să-i denigreze pe ceilalți. Arina s-a liniștit puțin și a reușit, fără prea mari emoții, să-și aleagă o ținută, fără să se schimbe de 100 de ori și fără să se învârtă în fața oglinzii. A decis să se îmbrace simplu, ca și cum ar fi mers la prânzul unui bun cunoscut. O bluză ușoară, de culoare deschisă, și pantaloni de nuanță corai. Nimeni, nici măcar vicleana Rita, nu ar fi putut să o acuze că încearcă să se ducă pe cineva. Igor a venit exact la ora 11, așa cum promisese, și a adus cu el un buchet imens de crini alb. Acesta este pentru tine, a spus el fetei, întinzându-i florile. Tatiana Pavlovna a ieșit și ea în hol. Tânărul l-a salutat cu un zâmbet. Bună ziua! Probabil că ești mama Arinei. Tatăl tău îți transmite mulțumiri pentru că ai crescut-o atât de bine. Probabil că acest buchet este destinat mai degrabă ție decât Arinei. Femeia s-a înroșit, primind florile. Îți mulțumesc foarte mult. Fiica mea mi-a povestit tot ce s-a întâmplat în restaurant. Sunt foarte fericită de cum a acționat în această situație. Vei pleca pentru mult timp? Cum va fi? A dat din numeri Igor. Poate doar pentru prânz. Dar mă aștept ca fiica dumneavoastră să decidă să rămână mai mult. Nu! S-a jenat Arina. Dacă continui să glumești așa, nu voi pleca deloc. Nu și-a dat seama imediat că i s-a adresat băiatului la tu, iar când a realizat asta, s-a făcut și mai roșie. Mama și Igor au râs, privindu-o. Bine, trebuie să plecăm, a spus băiatul, altfel ne vom întârzia la prânz. Promit că o voi aduce pe fiica dumneavoastră înapoi. Sper la asta, a dat din cap Tatiana Pavlovna. Dai impresia unui tânăr bine educat, așa că mă bazez pe tine. Arina era pur și simplu uimită. Mama ei, care era suspicioasă față de toate persoanele de sex masculin, l-a acceptat atât de ușor pe Igor și de ce? Numai din cauza buchetului? Sau Igor și-a folosit farmecul personal, pe care fata a reușit să-l experimenteze pe propria piele? Mașina lui Igor era un SUV imens, care semăna mai mult cu un tank. Arina nu mai mersese niciodată cu așa ceva. Drumul este lung, așa că începe să-mi povestești despre tine, a dat din cap Igor, așezându-se la volan. Trebuie să vorbim despre ceva. Numai după tine, a evitat fata răspunsul. Cred că biografia ta este mult mai captivantă decât a mea. De ce? Nu a înțeles Igor. Numai din cauza cine este tatăl meu. În multe privințe, este mai degrabă un obstacol decât un avantaj. Este atât de insistent, încât uneori îți vine să urli. La școală mă certa pentru note proaste, la universitate pentru absențe. Am avut mereu senzația că mă supraveghează, de parcă ar fi mituit toți profesorii să facă un dosar despre mine. Nu se poate așa ceva, nu a crezut Arina. Părerea mea este că tatăl tău este un om foarte drăguț. Probabil că între voi este doar un conflict între părinți și copii, ca în multe familii. Ei bine, nu știu, a dat din cap Igor. Cu un tată ca al meu, oricine ar intra în conflict. Pentru orice greșeală, mă lăsa fără bani, mereu amenința cu ceva. Cu alte cuvinte, am avut o copilărie grea. Mai bine să nu mă amintesc. Arina și-a amintit cu ce mașină mergeau și s-a mirat și mai mult. Fără bani? Asta nu părea deloc. În copilăria ei, cuvintele fără bani de buzunar însemnau că un copil nu putea cumpăra nici măcar o înghețată. Mergeau cu un SUV care costa milioane, iar proprietarul se plângea de sărăcie. Este de neînțeles. Iar tu, sora milostivirii, cum ți-ai petrecut copilăria? A întrebat Igor. Arina a dat din numeri. Ca toată lumea, mergea la școală, făcea și un curs de desen. Cu asta a decis să-și lege viața. Așa că ești artistă? A întrebat băiatul. Nu chiar. Studiez pentru designer, ca să mă pot angaja undeva. Cine mai are nevoie de pictori acum? Corect. Nimic nu te împiedică să combini una cu alta. A aprobat alegerea lui Igor. O profesie trebuie să fie pentru bani, iar pictura poate fi făcută și în timpul liber. În plus, artiștii sunt adesea ciudați. Îți amintești de Van Gogh, care și-a tăiat urechea. Arina a zâmbit. Nu am avut niciodată o astfel de intenție. Și bine faci, a spus băiatul.
Cu 2 urechi arăți mult mai frumos. Te asigur. Fata a simțit din nou cum îi ard obrazii. Asta e un compliment? Sau Igor doar îi plăcea să o scoată din sărite? Socolovii locuiau la marginea orașului, într-o vilă exact așa cum și-o imagina Arina. 3 etaje, un pridâvor înalt și coloane luxoase la intrare, ca într-un muzeu. Rita ar fi fost probabil încântată să ajungă aici. Pentru Arina, o astfel de lux era doar copăleșitoare. S-a gândit că s-a îmbrăcat chiar prea modest pentru un astfel de loc. O cămașă și pantaloni dintr-un magazin de masă. Într-un astfel de loc, despre așa ceva nici nu auziseră. Aveți o grădină frumoasă, a lăudat ea, doar ca să spună ceva, în timp ce mergea în urma lui Igor spre casă. Nimic special, a fost de acord băiatul, aruncând o privire distrată asupra verdeții. Mama tot timpul comandă ceva exotic din cataloage, iar grădinarul îngrijea ore întregi. Așa trăim. Au intrat într-un hol spațios, iar Arina a rămas din nou fără suflare. Tavanul era chiar mai înalt decât în restaurant. Spală-te pe mâini și hai la masă, a ordonat Igor, conducând-o spre toaleta aflată aproape de intrare. Părinții probabil că se așezaseră deja. Mama nu suportă deloc întârzierea. S-a spălat pe mâini, iar Arina s-a uitat în oglindă, reușind cu greu să se abțină să nu-și stropească fața cu apă. Din emoție, obrazii ei erau roșii ca macul, iar acum Igor o speria cu poveștile despre mama lui. Arina a simțit că îi se tremură palmele și le-a strâns în pumni. Calm nu poate fi mai rău decât profesoara ei de istoria artei. Acolo era cu adevărat groaznic. Nu mai critici. În plus, Mihail Nicolaevici nu s-ar fi căsătorit cu o femeie proastă. Fata a ieșit la Igor și a zâmbit. Sunt gata. Pe un coridor lung, au mers spre sala de mese. Părinții lui Igor erau într-adevăr așezați la masă, dar prânzul nu începuse încă. Mihail Nicolaevici a zâmbit larg când a văzut-o pe oaspete. Asta e salvatoarea mea. Arina, dacă nu mă înșel. Bună, bună. Și aceasta este soția mea, Lidia Alexeevna. Cunoașteți, dragă. Iată fata despre care ți-am povestit. Un înger în rochie. Femeia care stătea lângă el a dat din cap scurt. Foarte plăcut. Și nu a adăugat niciun cuvânt în plus. Era foarte frumoasă, cu trăsături corecte ale feței, un profil grec și o răceală asemănătoare cu cea care ar putea emana de la o statuie de marmură. Arina a simțit cum o străbate un fior. Igor a tras scaunul pentru ea, iar fata s-a așezat la masă. Nu era nimic exotic pe masă, cum ar fi houmari sau creveții, și Arina s-a bucurat de asta. Nu voia să se facă de rușine încercând un fel de mâncare necunoscut. Acasă, ei găteau întotdeauna ceva mai simplu. Fierbeau terci, căleau legume. Aici erau mai mult salate și supă. Singura neplăcere era că Lidia Alexeevna stătea vis-a-vis și continua să o sfredelească cu privirea. Deci, lucrezi în restaurant? A întrebat ea. Oare ești chelneriță, dacă nu mă înșel? Asta e vocația ta în viață? Arina a simțit ironia din vocea ei și a dat din cap. Studiez designul, iar la restaurant am început să lucrez doar pentru a câștiga niște bani. De fapt, vreau să mă dedic creativității. Igor, în răspuns la aceste cuvinte, a ridicat din ochi. Se părea că oamenii care se ocupau cu arta nu erau pe placul lui. Dar băiatul se străduia din răsputeri să-și țină gura închisă și să nu exprime asta cu voce tare. De ce să se mire? Socolovii erau obișnuiți să se învârtă în jurul unor sume mari de bani, iar artiștii erau pentru ei ca niște romantici săraci. Totuși, se părea că nu avea dreptate. Mihail Nicolaevici s-a arătat foarte interesat de răspunsul ei. Ei bine, hai să ne lămurim. Cine sunt pictorii ruși care îți plac cel mai mult? Eu, de exemplu, îl prefer pe Șișkin. Natură normală, fără pete sau dâre. Părerea mea este că pictura adevărată ar trebui să fie exact așa. Arina a zâmbit. Sunt de acord cu tine. Poate că asta va suna demodat, dar școala tradițională îmi este mai apropiată. Când am fost cu mama la Galeria Tretiakov, ne-am adâncit în discuții despre artă. Și Arina a uitat complet că în fața ei se afla o persoană specială, director al nu știu ce și milionar. A reușit chiar să uite de soția lui. Era ușor și plăcut să vorbească cu Mihail Nicolaevici. Igor intervenea din când în când în discuție, iar în general au petrecut un timp destul de plăcut.
Când o conducea pe fata acasă, Igor a spus: "Se pare că ai reușit să-l farmeci pe tatăl meu. Știi, sunt chiar surprins. Puțin reușesc asta." "Mie mi-a plăcut foarte mult Mihail Nicolaevici," a răspuns fata. "O persoană plăcută. Păcat că nu ne vom mai vedea probabil niciodată." "De ce probabil?" S-a mirat Igor. "Vino la noi din nou weekendul viitor." "Dar părinții tăi nu m-au invitat," a observat fata. "Și ce dacă?" a răspuns Igor. "Dar eu te invit. Vii." Arina s-a uitat atent la el și, spre surprinderea ei, a răspuns da. Igor nu a așteptat weekendul și a vizitat-o în mijlocul săptămânii la cafenea. A venit cu un buchet atât de luxos, încât Arina nu știa unde să-l pună. Rita se uita la toate acestea cu o rară dezaprobată, iar ceilalți angajați șușoteau în spatele ei. Apoi Arina a mai luat prânzul odată la Sokolovi. A rămas la cină. Fata nu a observat cum acest lucru a devenit o obișnuință pentru ea. Poate că ea și Igor au devenit un cuplu? Arina nu a fost niciodată într-o relație și, prin urmare, nu putea spune dacă acesta ar trebui să semene cu ceea ce se întâmpla între ea și Sokolov cel tânăr sau nu. Igor a decis asta pentru ea. Odată, când se despărțea de fată în mașină, el a sărutat-o brusc. Arina a rămas surprinsă. "Ce faci?" Igor a ridicat din umeri. "Te sărut." Ce altceva ar putea fi? Fata a tăcut și s-a făcut roșie. El a sărutat-o din nou. "Ești atât de drăguță când te rușinezi." Ei și Igor au început oficial să se întâlnească. Mergeau la cinema, la cafenele, ca toate cuplurile normale, ale căror relații le-a observat fata în melodrame. Și după câteva luni, băiatul i-a făcut o propunere. Arina se uita la inelul cu diamant și nu găsea cuvinte pentru a răspunde, doar a dat din cap, pentru că chiar și un simplu da ar fi cerut prea multă energie din partea ei. Cuplul a anunțat decizia de a se căsători în timpul unei cine de familie. Mihail Nicolaevici era extrem de fericit. "Și voi ați ascuns asta. Recunoașteți, de cât timp ați decis asta și ne-ați dus de nas?" "Lidia, auzi ce spun ei? Iată că s-au găsit complotiști." Lidia Alexeevna se uita și ea la fată și zâmbea. "O veste! Ce veste? Ei bine, mă bucur pentru voi. Dar unde? Permiteți-mi să știu. Vă veți stabi? Aici, sper?" Arina a simțit în întrebare o capcană și s-a uitat neputincioasă la Igor, acesta a îmbrățișat-o pe umeri. "Dar unde altundeva? Aici e destul loc." "Ei bine, nu pentru mult timp, desigur. Apoi va trebui să ne găsim propria locuință." "Nu vă grăbiți să plecați," a asigurat-o mama lui. "Loc pentru toți va fi suficient. M-am atașat foarte mult de Arina, iar fără tine în această casă va fi complet gol. Rămâneți aici. Loc pentru toți va fi suficient." Până la nuntă, fata poate fi cazată într-una dintre camerele de oaspeți, ca să se obișnuiască. "Ce zici, Arinușca?" Această insistență din partea unei femei de obicei reținute i s-a părut fetei ciudată și a dat din cap. "Nu pot. Trebuie să o ajut pe mama cu bunica." "Ei bine, poate că vei rămâne la noi măcar din când în când?" a propus Mihail Nicolaevici. "M-am obișnuit atât de mult cu discuțiile noastre despre creativitate. Putem continua seara lângă șemineu. Mai ales că weekendul viitor am ziua mea de naștere," a intervenit din nou Lidia Alexeevna. "Vom sărbători toată noaptea. Arina, de ce să te duci încolo și încoace? Vei dormi la noi și astfel te vei obișnui." În fața unei astfel de insistențe, fata nu a putut rezista și a fost de acord. În plus, era doar pentru o dată. Și ce i s-ar fi putut întâmpla printre acești oameni? Arina aproape că s-a obișnuit cu ei, chiar și cu ciudata Lidia Alexeevna, ale cărei motive nu le înțelegea. Rita, care în sfârșit s-a împăcat cu alegerea lui Sokolov cel tânăr, suspina. "Ai noroc, iar eu, se pare, voi rămâne toată viața în această cafenea, alergând cu tăvii încolo și încoace." Arina a dat din cap. "Totul va fi bine pentru tine. Rita, ai doar 20 de ani. De unde atâta pesimism?" Ina se bucura și ea pentru ea. "Ești cea mai bună eleva mea, ai avansat mult," o lăuda ea pe prietenă. "Toate acestea sunt datorită lecțiilor mele. Ai înțeles? Așa că la nuntă voi fi nașa ta, altfel mă supăr." Chiar și mama și bunica au aprobat alegerea fetei, ceea ce era cel mai surprinzător,
deoarece nu credeau în bărbați. Totul se desfășura așa cum putea fi visat. Totuși, cina festivă în casa Sokolovilor a devenit pentru Arina o catastrofă continuă. Totul a început când fata a rămas complet surprinsă văzând numărul de oaspeți din casă. Și toți erau în bijuterii, costume scumpe. Arina, desigur, s-a străduit pentru această ocazie, a cumpărat o rochie frumoasă și totuși părea cumva ștearsă în comparație cu ceilalți oaspeți. Iar Igor o prezenta tuturor celor prezenți. Aceasta este logodnica mea, Arina. Iubita, cunoaște-i pe cei din fața ta. Și apoi veneau numele și prenumele, iar în unele cazuri și funcția persoanei care stătea în fața lor. Arina se simțea foarte rușinată și se temea că și pe ea o vor întreba despre muncă. Ce va spune atunci? Că lucrează la restaurant? Oaspeții adunați aici nu ar fi înțeles asta. Aceasta este logodnica ta? A spus o voce din spatele lor. Poate ne o prezinți? Igor și-a strâns buzele atât de tare, încât au devenit o fâșie subțire. Arina s-a întors și a rămas fără cuvinte. Îl cunoștea pe acel om, dar nu-l mai pomenise de luni de zile. Iar dacă și-ar fi amintit, nu ar fi crezut niciodată că îl va întâlni vreodată în această casă. În fața ei stătea Nikita, același băiat care o salvase vara trecută de huligani și pe care Liza l-a numit disprețuitor, drogat. Doar că era îmbrăcat complet diferit, într-un costum la fel de decent ca și ceilalți oaspeți, și nu purta o șapcă pe cap. De asemenea, aspectul lui Nikita era atât de îngrijit și aranjat, încât părea un băiat de nota 10. Arina a fost chiar surprinsă că a reușit să-l recunoască în această imagine. Dacă băiatul o recunoscuse, nu a arătat-o niciun fel, ci doar a zâmbit larg și a spus salut. Acesta este Nikita, verișorul meu, l-a prezentat Igor. Și aceasta este Arina, logodnica mea. Plăcut să te cunosc, a dat din cap fata, întrebându-se cum ar trebui să se comporte acum. Și eu sunt bucuros să te cunosc, a răspuns băiatul. Fratele meu mi-a povestit atât de multe despre tine, și totuși, dintr-un motiv oarecare, te-am imaginat complet diferit. Arina nu a găsit ce să răspundă la asta. Era evident că Nikita nu putea să-și imagineze că logodnica fratelui său ar fi fata pe care el a salvat-o de huligani. Sau poate că pur și simplu nu o recunoscuse. A trecut atât de mult timp. Întâlnirile întâmplătoare, de obicei, se estompează din memorie. Nikita a zâmbit fratelui său și a dat din cap. Bine, noi vom pleca. Tatăl, probabil, deja o așteaptă pe Arina. Nu l-am văzut încă astăzi. S-au retras într-o parte, iar Nikita s-a pierdut în mulțime. Arina a întrebat în șoaptă. De ce am fugit de el? Igor s-a uitat la ea cu uimire. A fost atât de evident? Nu altceva, a spus Arina. Se uita la el. Ce s-a întâmplat între voi? De ce îl ignori? Igor a suspinat și și-a răvășit părul cu mâna. Nu că l-aș ignora. În general, fratele meu este un ciudat. Tot timpul tace și se uită la tine de parcă te evaluează cu privirea. Cine știe ce are în minte? Cred că ar trebui să se trateze într-un spital de nebuni, dar tatăl se opune. El l-a înlocuit pe Nikita cu părinții lui, când aceștia au murit într-un accident, și până la 20 de ani a trăit cu noi, umblând prin casă ca și cum ar fi fost acasă. Ciudat, spital de nebuni, a repetat Arina. Igor, nu înțeleg nimic. Ce e atât de ciudat la Nikita? Dar tace, se uită. Așa sunt toți introvertiții. Igor s-a întors, s-a asigurat că nimeni nu îi ascultă și a spus. Este drogată. Poliția a oprit odată mașina lui Nikita și a găsit la el o doză. Ce părere ai despre asta? Tatăl a reușit cu greu să-l scape de închisoare, altfel ar fi fost rușinea întregii noastre familii. Și l-au mutat separat la cabană. Avem o casă mică la 20 de kilometri de aici. E ciudat că fratele meu a venit aici astăzi. De obicei, nimeni nu-l cheamă la sărbătoare. Arina s-a întors din nou, încercând să-l găsească pe Nikita cu privirea. Nu se vedea capul lui blond. Ciudat, nu pare un drogată. Și tu ai văzut multe, ca să judeci, a murmurat Igor. Bine, să-l uităm. Hai să dansăm mai bine, căci timpul trece și noi ne plimbăm fără rost prin sală. După un timp, Arina a uitat de fratele neputincios al logodnicului ei. Dansau, ridicau paharele în cinstea Lidiei Alexeevna, care în acea seară arăta foarte bine și părea să fi întinerit cu 10 ani.
Mihail Nicolaevici a băut puțin mai mult, iar Igor, ca să evite problemele, l-a dus să doarmă, ca tatăl să nu facă rușine familiei, a explicat el. Arina s-a simțit, de asemenea, obosită în acea seară și a simțit că picioarele ei încep să o doară în pantofii strâmți. Și-a amintit de camera ei, pe care gazda casei i-a oferit-o cu amabilitate, și s-a îndreptat spre ea. A fi singură, ascunzându-se de oaspeții zgomotoși, era o binecuvântare. Arina a închis ușa cu cheia și s-a schimbat în cămașa de noapte pe care o adusese. Mintea ei se îndepărta din cauza oboselii, iar Arina a adormit înainte ca capul ei să atingă perna. Din somn a fost trezită de un sunet vag. Fie pași, fie o adiere de vânt. Apoi cineva a dat peste masă și a înjurat vag. Arina a sărit din pat și a aprins lampa de birou. La 1 metru de ea, ținându-se de masă, stătea Igor, arătat destul de jalnic. Gulerul cămășii era strâmb. Părul îi stătea în toate direcțiile. Se părea că băiatul era foarte beat și se uita la fată cu ochii încețoșați. "Salut, iubita mea!" a murmurat el. "M-ai așteptat?" Arina și-a frecat ochii și s-a uitat la el cu neînțelegere. "Cum ai ajuns aici?" "Am încuiat ușa." Igor a chicotit. "Ei bine." "Da." Întrebare stupidă. Nu putea să aibă cheia de rezervă proprietarul casei. Încă zâmbind, s-a așezat lângă ea. Fata l-a privit cu suspiciune. "De ce ai băut atât de mult? Ce s-a întâmplat în timp ce eu dormeam?" "Nimic, iubita, nimic," a asigurat-o Igor. "Doar am sărbătorit bine." "Ce e rău în asta?" "Doar am sărbătorit bine." "Ce e rău în asta?" "Și văd că tu nu ești fericită." "Sunt fericită, desigur," a spus Arina cu neîncredere. "Și totuși." A ridicat umerii, abia acum realizând că în cămașa ei de noapte ridicolă arăta prea expus. Cu alte cuvinte, Igor nu o mai văzuse așa. Și nimic, în afară de săruturi, nu avuseseră până acum. Igor, se pare, a gândit la același lucru, pentru că s-a apropiat și mai mult. "Și dacă nu," a spus Arina, într-un ton neașteptat de tare. "Igor, trebuie să te trezești. Te rog, pleacă. Vorbim despre tot dimineața." Băiatul a privit-o câteva momente. Pe fața lui se putea citi o dezamăgire sinceră. "De ce ești mereu ca o măicuță? Am crezut că e doar un joc, că te prefaci că ești modestă, mă atragi. Dar tu ești de fapt așa." "Te rog, pleacă," a repetat Arina. "Vorbiți despre asta mai târziu." Igor a părăsit camera cu pași nesiguri, trântind ușa. Arina a suspinat și a strâns perna la piept. "Măicuță?" Fetei se părea că a auzit greșit. Aceste cuvinte nu puteau aparține lui Igor, logodnicul ei nu ar fi spus niciodată așa ceva. Poate că totul este doar un vis? Lacrimile curgeau pe obrazii fetei. În alte camere, muzica continua să cânte, iar ea stătea și plângea. După un timp, Arina, în sfârșit, s-a adunat și și-a șters obrazii. Era timpul să nu mai fie o plângăcioasă și să vorbească cu Igor din inimă. Dar mai întâi trebuia să-l găsească, iar fata nu își imagina unde ar fi putut merge băiatul după ce s-a întâmplat între ei. "El mă va înțelege cu siguranță," se gândea Arina. "Trebuie să înțeleagă, Igor nu este din aci bărbați de care m-a avertizat mama. Mă iubește și nu vrea să profite de mine și să mă arunce ca pe un lucru inutil. Sunt sigură că este un om bun." A îmbrăcat din nou rochia, și-a tras pantofii pe picioare și s-a îndreptat spre ușă. Dacă undeva ar trebui să înceapă căutările, atunci în sala de banchet, iar apoi să se gândească la alte locuri. Sperând că arată bine și că oaspeții puțin beți nu vor observa machiajul întins pe fața ei, Arina a ieșit din cameră. Muzica a devenit imediat mai tare. Se părea că sărbătoarea era în toi. Fata a coborât scările și a început să se strecoare printre oaspeți. Nimeni nu o observa. Unii dansau, râsetele răsunau peste tot. Nu se vedea pe nimeni din familia Sokolov, nici măcar pe sărbătorită. Arina a început să panicheze. Fata a avut aceeași senzație pe care o avea în copilărie, când se pierdea de mama ei într-un loc necunoscut. Arina se afla în casa altcuiva. În jurul ei se învârteau oameni străini, indiferenți la nenorocirea ei. Și nu era deloc clar ce să facă și pe cine să caute în acel loc. Poate că Igor pur și simplu s-a dus să doarmă? Până la urmă, era foarte beat, abia se ținea pe picioare. De ce nu i-a venit această idee în minte mai devreme?
Arina fusese în camera logodnicului său doar o dată, când el i-a arătat fotografiile din călătoria sa din anul trecut prin Europa. Fără invitație, nu a mai fost niciodată acolo, dar totul are un început. În plus, Igor o vizitase prima dată. Datoria se plătește, cum se spune. Fata s-a apropiat de ușă și s-a oprit. Merita să bată înainte de a intra. Regulile de politețe cereau asta, dar astfel ar putea să-l trezească pe Igor, dacă adormise. Poate că mai bine ar fi să-l lase să se odihnească și să vorbească dimineața, când băiatul va fi treaz și va putea înțelege cuvinte raționale. A întors cu grijă mânerul și a deschis ușa. Dacă Igor doarme, voi pleca imediat, și-a spus Arina. Doar vreau să verific dacă este aici. Se părea că Igor era într-adevăr acolo. Și nu era singur. La urechile Arinei a ajuns un zgomot și râsete feminine. Apoi Igor a murmurat. Ești atât de fierbinte, draga mea. Cine ar putea vorbi? A chicotit o fată necunoscută, iar Arina a ieșit repede din cameră. Inima îi bătea cu putere în piept. Roșeața i-a cuprins fața. Fata a văzut puțin în întunericul camerei, dar ceea ce a auzit vorbea de la sine. Igor o înșela. În asta nu era nicio îndoială. A găsit printre oaspeți pe cineva mai accesibil, după ce Arina i-a refuzat. Arina, clătinându-se, s-a întors în camera ei. Cel mai mult dorea să părăsească casa, să fugă pe porți și să alerge, unde vede ochii, dar trebuia să privească lucrurile cu rațiune. Unde ar putea merge prin câmpuri în rochia ei ridicolă și pantofii cu toc înalt. Fata nu putea nici măcar să cheme un taxi, pentru că uitase banii acasă. Era obișnuită că Igor o ducea mereu. În biroul lui Mihail Nicolaevici lumina era slabă. Ușa era puțin deschisă. Arina s-a oprit și a privit cu uimire. Din câte își amintea, Sokolov senior plecase să se odihnească cu câteva ore în urmă. Nu cumva acum, în miez de noapte, l-au trezit afacerile. Fata a privit cu grijă în cameră. La birou se vedea silueta cunoscută într-o rochie argintie, sărbătorita, gazda casei, Lidia Alexeevna, care răsfoia niște hârtii. Era chiar mai surprinzător decât dacă Mihail Nicolaevici ar fi început să lucreze. Din câte își amintea Arina, viitoarea ei soacră nu s-a interesat niciodată de afaceri. Ce anume a adus-o aici la o oră atât de târzie? Fata a fost atât de surprinsă, încât a uitat de durerea ei, apoi s-a trezit și a mers mai departe. Ce îi păsa Arinei de problemele Sokolovilor, când propria ei viață se ducea de râpă? Nu își imagina cum va privi Igor în ochi, ce va spune când se vor întâlni dimineața. Ar părea că băiatului ar trebui să-i fie rușine, dar Arina, nu Igor, dorea să dispară în pământ. Nu a dormit până dimineața, stând la fereastra camerei ei și privind cum pleacă oaspeții. La 3 dimineața, cineva a lansat artificii în cinstea sărbătoritei, dar nici Lidia Alexeevna, nici Igor nu s-au arătat în curte. La 10 dimineața, când la parter s-au auzit niște voci, Arina a coborât. În bucătărie era Igor, dând indicații menajerei. Băiatul arăta destul de obosit, de parcă nu dormise toată noaptea. La vederea lui, Arina s-a oprit. Fetei i-a venit să se ascundă, să fugă, să se ascundă, orice, doar să nu înceapă o discuție grea. Igor i-a zâmbit stângaci. Bună dimineața, iubita! Cum ai dormit? Arina nu găsea cuvinte pentru a răspunde. Chiar a uitat cum a intrat noaptea în camera ei și ce a făcut după aceea. Igor a făcut un pas spre ea. Arina s-a retras și a murmurat. Nu te apropia de mine. De ce? S-a mirat băiatul. Ce ai, Arina? Chiar nu-ți amintești ce s-a întâmplat noaptea trecută? A întrebat fata. Cum ai insistat asupra mea, iar apoi, când nu a ieșit nimic, ai dus în dormitorul tău o altă fată. Igor a tăcut. Pe fața lui, Arina a văzut că își amintește totul, doar că se gândește intens ce să răspundă la acuzație. De unde știi? A întrebat el în cele din urmă. Am văzut cu ochii mei, a răspuns Arina. Așa că, nu ai nimic de spus despre asta. Igor a suspinat adânc. Dragă, trebuie să înțelegi. Bărbații sunt ființe poligame. Și chiar dacă am fost cu o altă fată, asta nu înseamnă că o iubesc. După ce ne-am certat noaptea, eram pe nervi, iar apoi Olesea mi-a apărut în cale, a început să insiste. O ticăloasă vicleană. Așa s-a întâmplat totul. Arina a tăcut. Bărbații sunt ființe poligame?
Această explicație nu a atins-o deloc. În timp ce se gândea ce să răspundă lui Igor, în sala de mese a intrat Mihail Nicolaevici. Tineret, bună dimineața! I-a salutat el. Ce mai faceți acolo? Acum se va servi micul dejun. Așezați-vă la masă. Se părea că Mihail Nicolaevici nu se trezise complet, pentru că nu observa starea lor. Lidia Alexeevna nu a ieșit la masă. Igor și Arina încercau să nu se uite unul la altul, iar Sokolov senior spunea glume stupide și își amintea de seara trecută. După ce au luat micul dejun, Mihail Nicolaevici a plecat la muncă. Arina s-a ridicat și ea, pregătindu-se să plece. Nu ești supărată pe mine?" a întrebat Igor, fără să-și ridice privirea. Sincer, sunt supărată," a răspuns fata. Mai degrabă, pur și simplu nu înțeleg cum a putut să se întâmple asta. Credeam că ne înțelegem, iar s-a dovedit că... Dar știi că am fost beat, a obiectat Igor. Nu eram în toate mințile. Dacă aș fi fost treaz, așa ceva nu s-ar fi întâmplat niciodată. E vina Olesiei. Te jur. Și să dai vina pe altcineva pentru greșelile tale este cu adevărat josnic, a observat Arina. Trebuie să știi să-ți recunoști propriile păcate și să nu le transferi pe altele. După un timp, Igor a tăcut. Apoi, în sfârșit, a rostit cu un ton uscat. Așteaptă măcar până când mama se va ridica. Va fi supărată dacă pleci fără să te despărți. Arina se îndoia profund că Lidia Alexeevna s-ar supăra dacă nu o va găsi acasă. Mama lui Igor nu o plăcea pe fată și aceasta simțea asta, dar nu putea să-i refuze băiatului o astfel de mică favoare. În plus, Arina nu putea decide ce să facă mai departe, să rupă logodna sau să-l ierte pe Igor și să facă că nimic nu s-a întâmplat. Să uite ce s-a întâmplat și să continue. Pentru Arina, crescută în strictețe, era foarte greu, la fel ca și să stea într-o cameră cu Igor, care suspina constant. Ca să rupă tăcerea apăsătoare, s-a hotărât să-l abordeze pe Igor, spunând că mama lui se ocupă și cu afacerile fabricii. Băiatul s-a uitat la ea cu uimire și nu s-a gândit nici măcar de unde a venit o astfel de întrebare. Pur și simplu, noaptea am umblat prin casă și am observat lumină în birou. Acolo era mama ta. Lidia Alexeevna sortea niște documente, așa că m-am mirat. Am crezut întotdeauna că este departe de economie. Igor nu a răspuns nimic și s-a gândit la ceva. Arina s-a săturat să stea ca pe ace și s-a ridicat de pe locul ei. Mă duc să mă schimb. E vremea să schimb această rochie cu ceva mai confortabil. Și sărbătoarea s-a terminat de mult. Igor nu a încercat să o oprească. Arina s-a urcat la etajul 2, s-a apropiat de ușa camerei ei și abia a întins mâna să deschidă ușa, când aceasta s-a deschis singură. În fața ei stătea Nikita, în persoană. Tinerii s-au uitat unul la altul cu uimire. Arina s-a revenit prima. Ce făceai în camera mea?" a întrebat ea, indignată. Te-au învățat că nu ai voie să intri fără permisiune. Nikita a privit-o pe Arina peste umăr, s-a asigurat că în coridor nu mai era nimeni, a tras fata în cameră și a închis ușa. Arina s-a speriat. Ce faci?" I-au venit în minte avertizările lui Igor că fratele lui este un drogoman, un ciudat și, în general, un tip anormal, cu care este mai bine să nu ai de-a face. Și acum acest om a rămas cu ea în aceeași cameră, față în față. Arina s-a uitat în zadar la fața lui, căutând semne de nebunie. Era complet normală. Doar că părul îi era zbârlit, iar costumul, după o noapte, era în dezordine. Doar nu striga, a cerut Nikita. Totul este în regulă. Arina continua să se uite la el cu frică. Băiatul a zâmbit. Se pare că ți-au șoptit deja toate detaliile biografiei mele. Și despre droguri, și despre faptul că sunt nebun și așa mai departe. Nu-i așa? Arina a dat din cap. Nikita a suspinat. Nu poți crede totul, asta îți spun. Dar poți să faci cum vrei. De fapt, ai făcut întotdeauna așa. Ia, de exemplu, întâlnirea noastră din vară, când ai fugit de la petrecere. Deci, m-ai recunoscut? A întrebat fata. Desigur, nu sunt nebun, așa cum ți-au spus. Îți mulțumesc pentru acel incident din vară, a murmurat fata. Nu mă amintesc dacă te-am mulțumit atunci. Nikita a făcut un gest cu mâna, adică să nu-și facă griji. Arina a întrebat, dar ce făceai în camera mea acum? Și de ce nu ai plecat acasă împreună cu ceilalți oaspeți? Nikita s-a uitat la ea cu atenție.
Versiunea că m-am îmbătat și am dormit liniștit sub patul tău, desigur, nu se potrivește. Arina a dat din cap. Trebuie să te decizi, ești normal sau nu. Sub paturi dorm doar nebunii, iar, după cuvintele tale, toate aceste povești despre droguri sunt doar calomnie. Încă o dată îți spun că nu am făcut nimic rău, a repetat Nikita. Și tu poți face ce vrei. Verifică-ți lucrurile. Eu nu am luat nimic. Și mult noroc în acest cuib de scorpioni. Desigur, ar trebui să pleci cât mai repede. Chiar așa, acest snob poate fi pe placul cuiva. În timpul primei noastre întâlniri, mi-ai părut o fată destul de rațională pentru a nu te lăsa păcălită de farmecul lui. Nu era de mirare că se vorbea despre Igor, Arina a ridicat din umeri. Ea însăși nu mai era sigură de nimic. Nikita a mai privit-o câteva momente și a spus, pe curând. Arina a auzit cum coboară pe scări, explicând ceva lui Igor, apoi s-a apropiat de dulap. Hainele ei erau într-adevăr la locul lor. Se părea că erau chiar agățate în aceeași ordine ca înainte. Ce făcea Nikita în camera ei? Totuși, era ciudat, oricât de mult ar fi încercat să o convingă pe fată de contrariu. După o jumătate de oră, Lidia Alexeevna a trecut pe coridor în rochia de casă. Arina a așteptat câteva minute și s-a dus și ea în salon. Igor era foarte nervos. Se certa cu cineva la telefon și mergea dintr-un colț în altul. Fata a înțeles că interlocutorul lui era tatăl. Tată, nu știu cum s-a putut întâmpla asta. Seiful din biroul tău este deschis. Este un fapt. Înăuntru este gol, iar eu nu am idee unde a dispărut totul. Întoarce-te acasă și ocupă-te tu de tot. A închis apelul și s-a uitat la Arina. Fata a întrebat ce s-a întâmplat. Documentele din seiful tatălui au dispărut, a spus Igor, tăios. A uitat să-și ia hârtiile de lucru, Mahash Mureala, probabil, și a spus cuvântul. M-a sunat și m-a rugat să le aduc. Am intrat în birou, iar acolo era un haos total. Arina a aruncat o privire către Lidia Alexeevna. Aceasta părea complet calmă și bea cafea. Probabil că el a mutat documentele undeva și a uitat, a spus femeia. Trebuie să bea mai puțin la vârsta lui. Chem poliția, a spus Igor, tăios. Să se ocupe ei de cum s-a întâmplat. În casă au fost mulți oaspeți. Orice s-ar fi putut întâmpla. A ieșit din salon și în cameră a rămas o tăcere neplăcută. Lidia Alexeevna nu se grăbea să înceapă o conversație cu viitoarea noră și bea cafea. Arina își amintea scena văzută noaptea trecută. Oare Lidia Alexeevna era hoțul? Dar ea este soția capului familiei. Care ar fi fost sensul? Arina nu înțelegea nimic. Ca să nu o deranjeze pe Lidia Alexeevna, a trecut prin sala de mese și s-a așezat pe pervaz. După câteva momente, o mașină s-a oprit în fața casei. Din ea a ieșit o fată necunoscută. Igor a întâmpinat-o și a condus-o în grădină. Arina i-a pierdut din vedere. Apoi a sosit o mașină de poliție. Ușa de la intrare s-a închis cu zgomot. Arina a ieșit să-i întâmpine pe cei care sosiseră. Igor îl conducea pe un polițist. La urmă venea o fată necunoscută. Ele s-au privit curioase. Fata necunoscută a zâmbit. Au intrat în salon. Polițistul s-a prezentat. Sergentul major Erofeev. Ce s-a întâmplat aici? Igor și Lidia Alexeevna s-au privit. Femeia a început prima. Din seiful soțului meu au dispărut documente importante. Ieri seara am avut mulți oaspeți, iar dimineața am descoperit seiful deschis. Și eu am un martor valoros, a spus Igor, ieșind în față. Olesea, te rog, spune-i sergentului major cum s-a întâmplat totul. Arina s-a uitat la ea cu ochii mari. Olesea! Deci cu ea Igor a înșelat-o. Fata a ieșit în față și a zâmbit. Nu am prea multe de spus. Am venit și eu la sărbătoare. Am vorbit cu oaspeții, iar în jurul orei 2 dimineața m-am aflat la etajul 2. Căutam o toaletă. Totul era închis la parter. Și, trecând pe lângă birou, am observat ușa deschisă. Am aruncat o privire și am văzut această fată. Ce făcea acolo? Nu știu. Am trecut pe lângă. Dar acum înțeleg totul. Toate privirile s-au îndreptat către Arina. Aceasta a întrebat cu uimire. M-ai văzut? Dar asta e o prostie. Acolo era Lidia Alexeevna. Am văzut cu ochii mei. Femeia s-a uitat la ea cu uimire.
Vrei să spui că eu mi-am jefuit propriul soț? Draga mea, aveam o părere mai bună despre tine. Să arunci astfel de calomnii asupra oamenilor. Arina nu știa ce să mai spună și pur și simplu era înfierbântată de indignare. Acum înțelegea de ce Igor a adus-o pe amantele lui aici. A vrut să o pună pe ea, Arina, într-o lumină proastă. Dar de ce avea nevoie de asta? Fata nu înțelegea. Să mergem la etajul 2, să inspectăm camera. A propus Igor. Dacă este o neînțelegere, totul se va clarifica repede. Inima Arinei a căzut. Și-a amintit de Nikita, care a intrat în camera ei dintr-un motiv oarecare. Toți erau de aceeași parte. Toată familia. Cu siguranță, acest nebun i-a pus ceva în cameră, în timp ce Arina vorbea la parter cu Igor cu inima grea, a mers în urma întregii procesiuni. Sergentul a inspectat cu autoritate geanta ei, a privit în dulap, apoi a ridicat salteaua de pe pat. Pe fața lui a apărut o expresie de uimire. Nu este nimic, a anunțat el, uitându-se la Sokolov. Toată această companie, Igor, mama lui, sergentul și Olesea, se priveau unii pe alții și păreau că purtau o conversație mentală între ei. Arina stătea lângă ei, neștiind dacă să se bucure sau să continue să se îngrijoreze. Nu înțeleg nimic, a murmurat Lidia Alexeevna. Dar eu înțeleg, a spus o voce din spatele lor. Și dacă doriți, vă pot explica totul. Toți cei prezenți s-au întors. Pe prag stătea Nikita și zâmbea. Lângă el se afla Mihail Nicolaevici cu o față destul de derutată. Sokolov, a spus sergentul Erofev, un vechi cunoscut. Nikita nu a reacționat la ironia lui și s-a uitat la Mihail Nicolaevici. Vezi, unchiule, totul este așa cum ți-am spus. Toată banda este adunată. Ce bandă? A izbucnit Lidia Alexeevna. Ce îți permiți, băiete? Permite-mi să-ți amintesc că noi te-am scăpat de probleme pe care tu însuți mi le-ai creat. Mulțumesc, a dat din cap Nikita. Îmi amintesc totul. Mihail Nicolaevici a ieșit în față și a întrebat cu insistență. Recunoaște, Lidia, este opera ta. Despre ce vorbești? A întrebat soția lui, confuză. Despre tot. Nikita a încercat de mult să mă avertizeze, iar eu, Doamne, ce orb am fost! Toți au tăcut cu uimire. Arina s-a apropiat de Nikita și a întrebat în șoaptă. Poate-mi explici ce se întâmplă aici? Desigur, a dat din cap băiatul. Este mai simplu decât pare. Atât de multe afaceri întunecate a desfășurat această familie de mult timp, așa că nu va fi ușor să explici pe scurt. Lidia Alexeevna are de câțiva ani un amant, care, în același timp, lucrează pentru concurentul unchiului meu. Așa că respectabila noastră mama familiei a devenit de mult un agent sub acoperire, un partizan în propria casă. Copiază documente importante și le transmite amantului ei. O urmăresc de mult, dar unchiul meu nu m-a crezut. Chiar m-a scos din casă pentru a-mi închide gura. Lidia Alexeevna a palidit rapid și părea că va leșina. Igor a luat-o de braț și a strigat furios. Ești nebun! Cine îți va crede? Nu ai uitat cum te-au prins cu pudra albă în buzunar? Îmi amintesc, a dat din cap Nikita, cu pudra pe care, cred, tu mi-ai pus-o. Privind cum încerci cu insistență să convingi pe toată lumea de nebunia mea, am pierdut orice îndoială. Vrei să-ți spun de ce ai avut nevoie de asta? Te-ai temut că unchiul îmi va lăsa toată moștenirea. Toată această bogăție a aparținut tatălui meu, care a murit. Iar Mihail Nicolaevici, ca frate, a moștenit-o și a înmulțit-o. Și-și amintește de la cine a primit totul. Iar tu trebuia să mă faci să par și mai rău decât ești tu, pentru a scăpa de rival. Igor a dat din cap. Nu ai dovezi. Nu au fost dovezi în acel caz. A fost de acord Nikita. Dar acum am. Am învățat din greșelile mele anterioare și de data aceasta m-am pregătit pentru orice. Uitați, tovarăș sergent, am un videoclip în care se vede cum respectabila noastră Lidia Alexeevna răsfoiește în safe, uitându-se mereu la ușă, de parcă era frică să nu fie prinsă. Ce dovadă mai bună! Ești pur și simplu bolnavă, a spus femeia, lăsându-se în fotoliu. Polițistul se uita la videoclip și tăcea. Nikita a continuat. Știam că se va întâmpla asta, așa că m-am ascuns în birou după perdea și am așteptat. Mai am câteva videoclipuri în care se vede cum Lidia Alexeevna se întâlnește cu amantul ei într-un restaurant.
Arina s-a apropiat și ea. Este același loc unde am lucrat, a observat ea, uitându-se la unul dintre clipuri. Nu am văzut-o pe Lidia Alexeevna acolo, dar sunt sigură că Rita sau cineva altcineva poate confirma aceste întâlniri. Subiectul videoclipului nu era deloc romantic. Socova și un bărbat necunoscut cu barbă răsfoiau tot mai multe documente, sărutându-se doar la final, la despărțire. Pentru Mihail Nicolaevici, aceasta a fost o lovitură. A căzut greu pe pat și a început să-și șteargă fruntea de sudoare. Olesea a ieșit neobservată pe ușă și a dispărut. Documentele sunt o prostie, a murmurat el. Dar faptul că m-ai trădat, Lidia, cum ai putut? Și astăzi am mers și mai departe, a spus Nikita. Știam că Lidia Alexeevna nu poate suporta viitoarea ei noră. Doar se prefăcea, dar nu m-am gândit niciodată că va dori să o pună într-o lumină proastă și să-și protejeze livrările către concurenți. Iată un alt videoclip în care ascunde documentele sub saltea în această cameră. Ai vrut să o bagi pe Arina la închisoare, mătușă? Să-i pui toate problemele în cârcă? Nu va merge. Acum polițistul a palidit. Arina nu mai avea nicio îndoială că el era la curent cu tot. Era o singură bandă, iar doar Nikita i-a scos la lumină. Ești ca Sherlock Holmes, a șoptit ea, luându-le de mână pe băiat. Nikita a zâmbit. Am scos documentele la timp și le-am dat lui Mihail Nicolaevici. Ei bine, tuturor le este clar? Sau mai sunt necesare explicații? Aștept. Mihail Nicolaevici nu a vrut să ducă cazul în instanță și, în cele din urmă, pur și simplu a divorțat de soție, spunând că nu vrea să o mai vadă. Lidia Alexeevna plângea și aproape că își smulgea părul, dar asta nu a avut efect, a trebuit să plece. Igor, care a încercat să-și protejeze mama, a fost trimis în exil la țară. Acea casă unde Nikita a locuit înainte. Olesea s-a mărturisit și ea și a confirmat că Igor i-a spus deja să depună mărturie. Totul s-a așezat. Arina s-a recuperat treptat după cele întâmplate. În asta a fost ajutată de Nikita, cu care au început să comunice mult de atunci. Băiatul a spus că i-a plăcut de ea încă din acea zi de la râu, dar nu știa nici numele Arinei, nici adresa. Așa că nu a putut să o găsească. Dacă nu ar fi fost fericirea, nenorocirea a ajutat. Fără să știe, l-a ajutat pe fratele său neastâmpărat, care a găsit fata primul. Au început să se întâlnească și, în cele din urmă, au decis să se căsătorească. Fericirea a venit totuși la Nikita și Arina, chiar dacă pe un drum destul de sinuos. Dar oare drumul adevăratei iubiri este vreodată drept?